Salutare lume și bine v-am regăsit la un nou joculeț pe canal. Bine, știu că n-am mai postat de foarte mult timp, dar chiar vreau să mă reapuc. Și astăzi, nu știu, jucăm și noi un Among Us, jucăm câteva meciuri, vedem dacă picăm impostor sau crewmate. De obicei eu joc pe Polus, am jucat astăzi o grămadă de meciuri doar cu un impostor ca să văd dacă pic, dar n-am picat. Și nu știu de ce, dar mereu la fiecare meci pe care îl dau îmi zice că e full. Dar mi-arată 8 din 10, 7 din 10 și tot îmi arată că e full. Hai să vedem, poate avem și noi norocul să picăm impostor meciul ăsta. Probabil o să facem un meci cu crewmate, un meci cu impostor. Hai. Normal că crewmate, că altfel nu se putea. Hai să vedem, stai să dau asta așa un pic mai jos. Unde avem? Avem aici și cheia. Dacă vă întrebați, eu joc după telefon. Mi se pare mult mai ușor să joc după telefon. Avem download-ul. Asta, task-ul ăsta nu-mi place deloc. Da, deloc. Adică durează mult, foarte mult. Avem unul jos la O2, avem oxigenul. Eu de obicei pe harta asta joc. Sper să nu fie Sasuke. De obicei eu joc pe Polus pentru că e ușor. Dar singurul task care mă enervează pe mine este download-ul. Acum mergem să facem upload-ul și asta durează mult și aici poate să mă prindă oricine să mă omoare. După aia se închid ușile și aia e. E urât rău task-ul ăsta, mie nu-mi place. Ia, fix ce v-am zis. Deci fix ce v-am zis. Am revenit pentru că m-a omorât. Super urât din partea lui. Super urât. Normal că crewmate, din nou. De când mi-am luat jocul ăsta, nu știu să vă zic dacă am picat de vreo 15 ori impostor. Ce viteză avem. What? Aici, nu? Ăla și-a dat vent. Checim aici Black Vented. Și foarte mulți dintre ei când vede că dai emergency meeting, te întreabă where. Adică ei nu văd că nu a murit nimeni. Dar, nu știu. Și mă enervează că nu votează repede. Băi, le zic, Black Vented, aveți încredere în mine. Că nu... Eu nu fac de-astea. Să sperăm. Poate nu-i fi văzut eu bine. Uitați și Black. L-au votat pe Black? Bine, mă. Ia să vedem. El? El e, mă. Ați văzut? Imediat, una, două. Avem aici, în office. Opa. Probabil, poate, o să picăm și noi. Nu mă duc acolo. Emergency meeting, iarăși a dat. Ai și Luca. De ce o fie și Luca? Asta m-a dat emergency meeting sa. Mi-a dat kick. What? De ce? Nu înțeleg. Na, în fine. Hai, să dăm start și la următorul meci pentru că nu înțeleg de ce mi-a dat kick. Pentru că i-a înghițit impostorul? Tare. Iarăși crewmate. Nu-mi place de crewmate. Bine, mi se pare că avem undeva la 20%. Avem scan-ul, dar îl facem mai încolo.
Mi se pare că avem 20% șansă pe meci să picăm impostor. Cardul deja m-am obișnuit cum să-l fac. Avem cel mai tâmpit task. Lumina, lasă că nu o fac eu. Aici nu e pe partea altă. Labirintul ăla e cel mai nasol dintre toate. Haideți să vedem. Nu știu, n-am idee, n-am văzut nimica. Opa. Verde la coză pe maro și maro zice că are scanul. Gabi. Gabi? E Gabi? Cine? Nu știu, eu votez pe ăla care a găsit corpul. De obicei pe ăștia îi votez. Câte minute avem? 6 minute. Oh. Gabi. Opa. Ia e Gabi. Opa. Cam nasol. Nu-mi plac eliminări de genul, pentru că mi-e frică după aia. Mai ales că eu l-am votat și pe la altul. Mamă, cel mai tâmpit task. Hai că l-am făcut repede. Bine că a fost și simplu. Ok, hai să mergem la O2. Bun. Acum mai avem laborator și scanul. Bun. Sper să nu mor. Uite, bun, deci ăla are scanul. Deci maro e safe. Sau la luminile, nu e ok. Haide, mai repede, mai repede. Tare mie că cine s-a dus jos în specimen. Tare mie că o să moară. Mă duc să fac luminile și după aia foc repede în specimen. Opa. Yellow. Yellow. Eu așa zic că e yellow. It's yellow. Da. Yellow. Bun. Upsi. Degeaba. L-am văzut mulți. Ia să vedem dacă e el. Dacă nu e el, da, el era. Și mai este încă un impostor. Dar încă nu s-au făcut luminile. Au închis și ușile. Dar mie e albul să nu fie el. Hai că suntem... Să nu fac acum kill aici. Doamne ajută. Nu l avem de aici de jos. De obicei când văd de unde vin playerii, mă duc
înspre ei. Adică mă duc... What? Băi, cum naibii ăla trage? De aici nu e nimeni. Acum așa o să ne țină. Toată rând. Deci care vine încoace spre mine, ăla-i. Hai. Bine. Bravo. Haideți, nu să facem niciun kill, nu? Bun, deci mai suntem noi. E mișto asta, că poți să-ți dai seama dacă a murit. Este. Nu, n-am văzut să văd dacă arta. Ia-l-o. Uite, n-arăta ca și cum că era impostorul. Eu sper să picăm și impostor în acest episod. Dacă nu pun pauză filmării și dau drumul când pic impostor. Dar să vedem ce face meciul ăsta. Dead body report. Pe cine lăsase? Pe ăsta îl lăsase. Ia să vedem. Eu zic că e Sian. Outside office. Cum îl chemăm pe ăla? Hedy. Ele, pentru că cu el am lăsat el este pentru că l-am lăsat cu ăla. Nu te cred. Ce bătaie ne-am luat. Gata. Am picat și impostori. După 2 încercări am picat și impostori. Nu zic că stai. Cred că e afec. Dăm luminile. O luăm gătul ăla. Ce e asta? Asta cred că așa lag. Mie îmi place să fac run la kill-uri. Bun. Am făcut deja 2 kill-uri. Ăsta nu știu ce face. Ăsta nu face nimic. Uite și tu. Îmi închide ușile în nas. Sper că nu... A făcut și el un kill. Mă mir. Blue. Blue. Care blue? Sian. How? Deci zice că blue. Deci practic ăla care e cu mine în echipă. Bun. Deci n-a ieșit niciunul afară. Deci gata, acum trebuie să-i bat. Trebuie să-i fac. Deci să fac 2 kill-uri. What? Cum n-ai piadat imediat?
Văi, deci pe ăsta, pe verde ăla trebuie să-l omor neapărat. Acum e nasol că am rămas doar eu singur. A, deci n-arată. Bun, așa da. Iarăși. Mamă, nici n-apuc să dau email ăsta. Skip. Păi, ce tare, el dă emergency meeting, dar tot el dă. What the fuck? Bun, deci m-au ghicit. Bine, fraților, asta a fost episodul de Among Us pe care o să-l postez miercuri. Da, miercuri. Sper că v-a plăcut și nu uitați să dați un like și un subscribe. V-am pupat, pa, pa!